Acum parchează. Bună ziua! Să rămână, bună ziua și bine ați revenit pentru noi muritorii de rând. Bine ați revenit pentru muritorii de rând. Mă duc și la mare. Maria, Așa e de bună! noi nu. Doi castraveți, doi dăia, pac, pac! Am vizitat standurile din cadrul Sfântul de Disc. Copiii vor putea trage cu arcul sau, de ce nu, cu pușca și totul este foarte, foarte simplu, safe, da? Dragul în continuare, vedeți zidurile bucatele alese a celor mai exclusivi bucătari, șefi, cum se spune acum, aici de la Frânturile, producătorul din... E gata. Că o iau de acolo.